Și ce faceți? Astăzi este al doilea episod despre Minecraft Pocket Edition Skyden! Ok. Yeah! And I'm in the game. Într-un copac. Look at me. Uitați-vă la în copac. E în copac. Adio. Ok, mi-a venit o idee să fac o casă în copac. Asta ar fi o idee destul de bună așa pe mine. Apropo, am făcut un pod până acolo. Nu, este un portal către Nether, dar e nefolositor. Nu merge, e infuncționabil. Mai am. Ok, să încep casa în copac. Vă arăt pe unde pot să mă duc. Pe aici. Foarte atent. Foarte atent. Fiindcă o singură greșeală pot cădea să-mi pierd toate itemele. Da, țin itemele în cufăr pe cât te-ați văzut ca să nu mi le pierd în caz că mor sau casă. Așa și de aici am început videoclipul. Deci să începem casa. Așa. Deci stai să recapitulăm. Deci o luăm pe aici. Venim. Și pe aici va fi ușă. Uite aici. Da. Acolo va fi ușa. Se face noapte. Și monștrii vor veni. Yay! Mi s-a spart topor. Deci avea cabel. Dar pot lua cobblestone de la acel portal. De la acel portal către Nether. Că dacă nu folosești la nimica... Ce? Doar o mică casă. Nu vreau să fie mare. Doar una așa mică. Micuță de tot. Și drăguță. Micuță și drăguță. E noapte. Dăm brightness. Și asta e bine. Îmi place Skyden. Adică, da, pare așa mai plictisitor, dar îmi place, cum să spun, frumos, e captivant, ca să spun așa. Văd un creeper. Bine că monștri nu se spawnează aici sus. Yehey, dar se poate. Nu e imposibil, dar se spawnează mai greu. Aici, deci am noroc. Până când mă omoră zombie. Nu zombie, că zombie mă omor pe mine. Scheletul, Enderman. Creeper. Aoleu. Trebuie un generator de piatră.
Așa cum am spus și în episodul trecut. Easy. Trebuie să fiu foarte atent ca să nu cad. Asta e cel mai important. Nu mai trebuie un bloc. Trebuie să fac și un pickaxe. Nu pickaxe, un topor. X. Nu pickaxe. A tree house. A tree house. O casă în copac. O casă în copac. Este a treia, bani. A patra sau a cincea oară când fac o casă în copac. Și Skyblock joc mai mereu. Dar asta e Skyden. Nu e chiar același. Skyblock ai doar o insuliță pe care trebuie să treci, iar pe Skyden ai mai multe insule. Și e mai șmecher. Pe Skyblock ai generator. Oh. Ai plante mâinile mult generatorul ăsta, știu, la generator. Hai să mă culc aici. E foame. În joc. E foame. În viața reală. Voi lua acest crafting table și îl voi pune în casă. Ca să nu cobor. Mă duc, mă întorc. Mă duc, mă întorc, mă duc, mă întorc, mă duc, mă întorc. Deja mă doare cap. Așa, o mini casă. Ah, cool. O mini simplă casă. O simplă casă în copac. Că e mică. Au. What? Unde? Nu au murit creeper. Dar pe aici am făcut eu un pasaj ca să pot intra. Am 3 copaci. Aici am mers să fac parte din casă. Nu mai am pe unde să ajung la casă. Aceasta este o problemă. Pot spune niște păți acolo. Dar...
În căutarea epuieții. Așa trebuie să intitulez acest video. În căutarea epuieții. Aici puieți. Ce să mai mă duc pe aici? Dar de unde pot lua gol pentru acolo? Ce idee mi-am venit. Nebunească. Dar sunt în stare să o fac. Oh, nu! Am căzut! M-am grăbit! Oh, măcar mai am puțin lucruri aici. Nu. Măcar bine că avem doar o sabie și ceva. Nu pot vedea itemele. Fix lângă doi spider, da. What? Cum de nu arde? Scheletron. Și n-are armură. Îmi tăie zile. Oh. Ok. Cred că aici va trebui să închei acest episod. Mi-ai pierdut itemele. Mi-am pierdut itemele. Așa, vă mulțumesc că m-ați urmărit. Nu ai și chiar minunat. Dar ne vom vedea în următorul episod de Skyden. Episodul al 3-lea.